Vom da un stain la nivelul lui 2.1. Glanțul fluo dă fluorescență dintelui, practic îi crește luminositatea. Trebuie amestecat foarte bine înainte de prima utilizare. Aici avem un zirconiu monolitic. Vom da un stain la nivelul lui 2.1. Ca și protocol, lucrarea se prelucrează, se sablează cu 110-120 de microni, în cazul disilicatului 50 de microni, trimmer, apoi, înainte de stratificare, este bine dacă avem să folosim o plasmă. Practic acesta este un aparat care reduce tensiunea superficială de la nivelul zirconiului și în acest fel, când vom pune stain, nu se va strânge, va rămâne acolo unde îl punem. HeraCeram cre-active are două tipuri de glanț, are un glanț fluo și un glanț paste. Glanțul fluo este fluorescent, glanțul paste este neutru. Pe restaurările full vom folosi glanțul paste, glass paste-ul, simplu. Aici vreau să dăm un pic de glanț fluo ca să vedem diferența. Glanțul fluo dă fluorescență dintelui, practic îi crește luminositatea. Trebuie amestecat foarte bine înainte de prima utilizare. Deci aici am folosit peanuts. Apoi pe proximale bun, acum punem Pacific. MD1